Da, nu e nevoie să aplaudați, mersi. Wow. Nu mă așteptam la asta. Da, eu sunt Marius. Mulțumim cu atât că ați reușit să ajungeți. Voiam să vă întreb dacă mi se pare mie sau e din ce în ce mai complicat să ai o relație ziua de azi. Nu? Adică mă uitam și din ce în ce mai mulți oameni divorțează, iar copiii rămân singuri, se vinovățesc. Ai mei au divorțat când eu eram copil, de exemplu, și eu mereu am crezut că e vina mea. Pentru că așa mi-au zis ei, Marius, e vina ta. Putea să spese de noi, dar tu nu. Tu ai ales să supraviețuiești avortului. Acum, uite, divorțăm. Dar înțeleg că e greu să ai o relație. Un copil, pentru că e greu să ai o relație, în primul rând. Eu sunt cu prietena mea de ceva timp și mi se pare greu. Mi se pare greu pentru că a început să-mi reproșeze foarte multe chestii. De exemplu, foarte des îmi reproșează cu amică. Ție nu? Ție nu se reproșează gagica mea cu amică? Înseamnă că doar mie. Așa că ce am făcut, m-am dus la ea și am zis, dragă, m-am interesat, am găsit o soluție. Se pare că există o operație pentru problema asta. Se numește operație sănătare de vagin. Îți recomand cu căldură. E greu, nu știu. E greu să ai o relație și e și mai greu să ai o relație de lungă durată, pentru că după o perioadă nu prea mai faci sex. Da? Nu știu dacă ați observat. Nu prea mai faci sex, intervine oarecare monotonie, dar... Da? Doamne ajută, Doamne ajută. Să-ți trăiască. La noi, restul intervine oarecare monotonie, dar nu trebuie să te enervezi, nu trebuie să faci o tragedie în asta, trebuie să găsești soluții, nu probleme. Știți cum se zice? De exemplu, pot să vă zic ce fac eu când prietena mea nu are chef de sex, mă ofer să fac și eu ceva pentru ea. Da? Îi promit că îi fac o surpriză, că o duc într-o vacanță, că o dezleg de calorifer. Iar după, surpriza e că nu poți să te dezleg că am pierdut cheia, iar în vacanță, dacă tu crezi că terasa e la aeroport, să treci caloriferul, din partea mea mergem. E greu, nu știu. Intervine monotonia asta, dar ce vreau să vă zic e că sunt totuși chestii pe care le poți face să o eviți și să ai totuși o relație ok. De exemplu, ce îmi place foarte mult la prietena mea în sensul ăsta, e că, bă, de fiecare dată când e pe stop și nu putem să facem sex, mereu are grijă de mine și mă răsfață cu sex oral. Singura parte nasoală e că îmi rămâne foarte mult sânge pe față. Wow. Dar acum, na, nu poți să le ai pe toate în viață. Nu știu, apar tot felul de probleme și... Nu vreau... Vampir, exact. Nu vreau să mă înțelegeți greșit, nu consider că doar femeile se vină. Și noi bărbații sunt la fel de vinovați. De exemplu, există foarte mulți bărbați care refuză să facă sex oral. Cel puțin aia pe care i-am rugat eu m-au refuzat. Nu, serios, sunt foarte mulți bărbați care refuză să facă sex oral pe motiv că vaginul femeii miroase a pește. Nu știu dacă ați auzit treaba asta, mie mi se pare o scuză tâmpită, sincer. Miroase a pește, auzi. Prietene, zi mersi că n-are oase. Nu? Pe mine aia m-ar deranja, un vagin plin cu oase de alea mici care îți rămân în gât. Pentru că ar trebui să o ghim pe maica mea ca să mi le aleagă. E complicat. E complicat să ai o relație de lungă durată. Nu știu, cred că se întâmplă asta și din cauza că de la un punct încolo simți nevoia de diversitate. Da? Noi așa am evoluat ca specie. Se zice că în general noi bărbații simțim nevoia asta. Nu știu cât e de adevărat. Eu, de exemplu, am ochi doar pentru prietena mea. Da? Penisul, în schimb, acolo e altă poveste. Dar nu, serios, e vorba asta că noi bărbații am fute tot ce mișcă, ceea ce iarăși nu știu cât e de adevărat, pentru că sunt și femei care nu prea mișcă. Și sunt bărbați care au o problemă cu treaba asta, da? Cu femei care nu se mișcă în timpul sexului, dar sunt și bărbați pe care nu-i deranjează. Cum ar fi necrofilii. Nu? Acolo cred că deranjul ar fi invers, să înceapă într-o dată să miște. Nu știu, ia gândește, imaginează-ți că ai decedat și faci sex cu necrofil. Da? Că se întâmplă. Și după dintr-o dată te trezești pentru că tu de fapt erai moarte clinică. Cât de groaznic e scenariul ăsta. Pentru că e încă unul care o să zică că nu ești cautel. Practic te-ai întors din morți ca să mai dezamăgești pe cineva.
complicat cu relație. Nu știu, credeți în suflet de pereche? Crede cineva? Da? O sală de romantici, perfect. Nici eu nu cred și vorbeam cu o tipă la un moment dat despre treaba asta și i-am zis că nu cred și a rămas foarte șocat. Mi-a zis cum adică să nu cred, că ce fel de om sunt eu. Și i-am zis, bă, în primul rând eu nu cred nici măcar în suflete, dar aminte pereche. Dar dacă totuși există suflete, atunci da. Al tău merită o pereche de palme. Nu, serios, dacă există suflete pereche, eu cred că bunicii mei au fost, pentru că la ei s-a întâmplat o chestie foarte romantică, ei au murit în aceeași zi. Da, chiar în același timp aproape. Bunicul a închis ochii câteva secunde mai devreme, după care mașina a ieșit de pe autostradă și vă dați seama că nici bunica nu mai a avut de ales. Doamne ajută. Nu știu, suflete pereche e complicat. Ascultam o piesă de la Deliric zilele trecute și mi-a rămas un vers în minte. Era vorba cumva despre treaba asta cu suflete pereche, dar făcea totuși o referință la jocul de poker și suna ceva de genul: când ai full de dame, cine mai visează la pereche? Bă, cât de mișto e asta, când ai full de dame, cine mai visează la pereche? Eu am doar o damă momentan, dar m-am făcut și cu un popă când eram mic. Așa că sper la chintă. Cam acolo joc. Cam asta cu relațiile. Să trecem și la subiecte mai serioase. Vă place trap-ul? Ascultați muzică trap? Da? Toată lumea, ok. Știu că foarte mulți oameni se plâng acum de trap-uri ăștia, că folosesc autotune pe voce, că n-au nimic de spus, da? Că muzica lor n-are niciun mesaj. Eu zic că nu e chiar așa. Și pot să vă dau un exemplu de cineva care folosea autotune pe voce și avea mereu ceva de spus. Și anume Stephen Hawking. Da? În caz că nu știți, Stephen Hawking a fost fizicianul ăla care, deși suferea de handicap, a descoperit o grămadă de chestii și pe lângă asta a mai făcut și 3 copii cu 2 femei. Deci nu doar că a fost un mare om de știință într-un scaun cu rotile, dar a și făcut mai mult ca mine. E corectă viața, nu prea. Despre fizică o să vorbim un pic. Vedem împreună cât de amuzant o să fie. O să încep cu o întrebare. Știe cineva care sunt cele 4 forțe care guvernează universul ăsta în care trăim? Da? Da. Vă zic eu, sunt așa: gravitația, electromagnetismul, forța nucleară tare și forța nucleară slabă. Și mai e și forța steaua care le bate pe toate. Dar aia nu se pune. Nu știu, mă pasionează fizica. Prietena mea spune că sunt un fel de Elon Musk pentru ea. Asta e și din cauza că i-am făcut viză de flotant la mine și practic am luat un spațiu cum ar veni. Doamne ajută. Pe Elon Musk, știți, e băiatul ăla care construiește rachete ca să ajungă pe Marte. Dacă mai trăia Ceaușescu, făcea metrou până acolo. Da, așa trebuie să chinuie el. Nu știu, mă pasionează fizica pentru că ne dezvăluie cât de dubioasă e lumea asta în care trăim. Ca să vă dau un prim exemplu, ar fi treaba asta că viteza luminii e maxim în univers. Da? Orice îi face, nu poți să o depășești. Băi, și se încearcă. Dacă nu s-o depășim, măcar să o atingem. În Elveția, la CERN, se accelerează particule aproape de viteza luminii. În România, pe A2, se accelerează BMW-uri la viteze similare. De ce crezi că dau mereu flash-uri? Prin flash-uri, BMW-ul emite o rază de lumină, după care încearcă să se întreagă cu ea. Dacă reușește, o să simți că mai te lovește și după vezi flash-urile. Și nu doar că e maxim în univers viteza asta, este și constantă. 300.000 de km pe secundă. Asta înseamnă undeva la 1 miliard de km la oră. Toată lumina care există circulă cu viteza asta. Singura lumină care totuși nu circulă cu viteza asta este lumina sfântă, care vine de la Ierusalim cu avionul, în caz că nu știați, cu doar 1000 de km la oră. Deci, practic, lumina sfântă este de 1.000.000 de ori mai înceată decât restul luminii, ceea ce e ok, pentru că la fel sunt și cei care o așteaptă. Da? O sală de creștini, cum îmi place mie. Mi-ar plăcea să ajung în spațiu la un moment dat. Deși e foarte fric acolo, sunt minus 273 de grade. Nu știu dacă vă dați seama ce înseamnă asta, dar e foarte rece. Taică mi-e ok prin comparație. Rece în sensul că mă ignoră, nu că e mort. Mort sunt doar eu pe dinăuntru. Comparabil cu un calorifer din București, dacă vreți.
Prietena mea se plânge mereu de treaba asta, că sunt reci caloriferi la noi acasă. Zicea că nu e nicio diferență între caloriferul noastră și spațiul cosmic. În realitate este, de spațiul cosmic n-a fost legat niciodată. Dar asta zic, minus 274 grade. Vă dați seama ce înseamnă asta? Că atunci când o să devină zborul în spațiu mai accesibil, toți românii o să țină porcul acolo după ce îl taie? O să fie oribil. La un moment dat o să fie așa mulți că o să înceapă să cadă peste noi. Da? Porci, da, exact. Musulmanii o să se plângă că ei nu mănâncă porc. Veganii ori se plângă și ei. Fără legătură, ca și se plâng ei. Femeile ori se plângă și ele. Că de ce plouă cu porci? Că e la fel ca pe Tinder. O să fie groaznic. În fine, nu știu cum am ajuns de la fizică cuantică la porci. Să revenim. Altă chestie care mi se pare fascinantă e treaba asta. Gravitația curbează spațiul și timpul. Da? Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă ai un obiect foarte mare, timpul și spațiul se curbează în jurul lui. Ceea ce înseamnă că timpul și spațiul nu sunt drepte. Și acum, sincer să fim, nici viața nu prea e dreaptă. Diferența e că timpul și spațiul sunt curbe, iar viața e curvă. Dar trecând peste asta, spațiul curbat ne putem imagina ce înseamnă. Dar ce înseamnă timp curbat, mă întreabă absolut nimeni. Și o să vă explic foarte simplu, să aleg iarăși un pic pe tine. Nu știu, zicem că prietena ta s-a îngrășat foarte mult în ultimul timp și atunci tu te hotărâi să-i zici treaba asta. Din cauza că ea e foarte mare, timpul se curbează pe lângă ea și nu mai poți să-i o zici direct, trebuie să-i zici pe ocolit așa un pic. Și de asta îți ia mai mult timp să-i zici. Asta înseamnă, sau asta am înțeles eu cel puțin. Ultima chestie și vă las. E treaba asta cu pisica lui Schrödinger, cred că mulți ați auzit. Care e ideea aici? Băiatul ăsta Schrödinger s-a gândit la un experiment în care într-o cutie bagi o pisică, un izotop de uraniu și niște cianură. Dacă izotopul de uraniu se dezintegrează, eliberează cianura și moare pisica. Dacă nu, pisica trăiește, bine, mersi, morții ei. Teoria zice că, atât timp când nu te uiți la el, izotopul de uraniu este și nu este dezintegrat în același timp. Ceea ce înseamnă că și pisica este vie și moartă în același timp. Și apoi deschizi cutia, te uiți și dintr-o dată pisica e moartă, să zicem. Deci poți să omori pe cineva prin simplu fapt că te uiți la el. Deci dacă începem toți să ne uităm la podcastul Măruță, poate. Mersi frumos, eu am fost Marius.